pleacă bine, ascute-i, mamaia, ascute dinții. Corăjine foarte bine. N-ai voie. N-ai voie aici. Nu mă mușca. Nu mă mușca că n-ai voie. Hai. Bă, de ce faci așa când zic că n-ai voie? Du-te de aici. Fugi, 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 fugi. Vede-mi fără. Vrea să nu se dezechilibreze citatorul de la pământ. Hop! Descărcată în anul astăzi, greu de înțeles, pentru meciul cu Bayern München te pregătește altfel, dar cine golul ăla din asociație a făcut meciul ușor de Bayern? Pentru că Manogra Iar de aici, ce